frate, Sara, suflul lunare. Când cu gene ostenite, Sara, suflul lunare, doar ceasornicul urmează lunga timpului cărare, căci perdelele într-o parte când le dai și în odaie luna varsă peste toate voluptoasa ei văpaie, ea din noaptea amintirii o vecie întreagă scoate de dureri, pe care însă le simțim ca în vis pe toate. Lună tu, stăpâna mării, pe a lumii boltă luneci și gândirilor dând viață, suferințele întuneci. Mii pustiuri scânteiază sub lumina ta, fecioară, și câți codri ascund în umbră strălucire de izvoară. Peste câte mii de valuri stăpânirea ta străbate, când plutești pe mișcătoarea marilor singurătate. Câte țărmuri înflorite, ce palate și cetăți străbătute de al tău farmec, ție singură ți-arăți. Și în câte mii de case lin pătrunzei prin ferești, câte frunți pline de gânduri gânditoare le privești. Vezi pe un rege ce împânzește globul în planuri pe un veac, când la ziua cea de mâine abia cuget un sărac. Deși trepte osebite le-au ieșit din urna sorții, deopotrivă-i stăpânește raza ta și genul morții. La același șir de patii, deopotrivă fiind robi, fie slabi, fie puternici, fie genii, ori neghiobi. Thank you.